Salutare internet, eu sunt Cif, bine ați venit la un nou videoclip după foarte mult timp. Toată nebunia asta de afară a fost cam greu să mă ocup de chestii în ultimul timp. Am postat pe Instagram acum ceva timp un fel de trailer pentru un Q&A pentru canal, așa că haideți să aflăm cine e de fapt Cif. Dacă vă interesează, hai să-i dăm drum. Bun. Hei, ce face toată lumea? Sper că sunteți ok în vremurile astea foarte ciudate. Aveți grijă de voi. Toată nebunia asta cu virusul ne-a cam băgat în casă, așa că sper că aveți timp să vizionați acest videoclip. Acum, am făcut câteva întrebări pe care voi nu mi le-ați spus. M-am gândit că poate vă pasă și m-am gândit așa să vă răspund eu la niște întrebări pe care mi-asum că poate vi le aveți, cei care mă urmăriți. Așa că, prima dată, Cif, de unde numele ăsta Cif? Acum mult timp, prin liceu, un profesor, unul dintre profesorii, un profesor de religie, eu eram șef de clasă atunci și, cum se mai spune uneori, Cif la un membru înalt al unei organizații sau ceva de genul, așa m-a numit pe mine Cif. A fost doar o chestie foarte casual, hei Cif, și atunci mi-a stănit o mică flacără, am zis, wow, Cif, sună șmecher, cum ar fi nume de scenă? Și a rămas Cif. Acum nu spune nimeni Cif prea des, decât la mișto, dar am zis că e un nume de scenă și dacă îl voi folosi tot mai mult, poate o să fie tot mai cunoscut. Acum, numele meu adevărat este Gabriel Moranciu, am 21 de ani nou, proaspăt împliniți, stau în Sibiu, lucrez la H&M, momentan. O altă întrebare posibilă ar fi cam de când fac YouTube. De mult timp, da, am ajuns la concluzia că trebuie să faci foarte mult timp pe YouTube ca să realizezi ceva și trebuie să și muncești foarte mult. Nu-mi permit să-mi ocup timpul numai cu asta, ci o fac mai mult de distracție. YouTube, de când fac YouTube. YouTube Studio spune că fac din 2012, cam așa. Nu-i dau dreptate 100%. Cred că de atunci am canalul, dar nu am făcut un canal oficial din el. Și până în 2015, cred. 2015 am început să postez, am început cu mici cover-uri pe care le făceam, da, mai și când. Nu la un nivel la care poate vă așteptați. O să continui să mai postez și poate o să mă îmbunătățesc, o să aduc și niște videoclipuri noi, concepte noi, niște cover-uri pe care le voi face, dar mai durează asta, mai durează. Și am început cu acele cover-uri pe un canal care se numea diferit, se numea Irga MG. De unde vine Irga? Irga venea de la Irgalmas, care în bulgară cred că însemna înțelept sau ceva de genul, și MG de la Moranciu Gabriel. Da. După ce am postat câteva videoclipuri acolo, cred că am încărcat ceva cu drepturi de autor și a fost șters canalul sau nu știu ce s-a întâmplat. După care am deschis din nou canalul ăsta, m-am gândit la un nume, m-am gândit la mai multe idei și l-am numit Cif Channel. Foarte simplu, nu e ceva ce ar fi foarte greu de imaginat sau ceva ce ar fi catchy, așa, ar putea fi pronunțat de Cif Channel. Și a rămas Cif Channel, am început să postez beat-uri pe care le mai fac și câteva beat-uri făcute prin aplicații sau pe calculator. Și am intrat în următoarea întrebare, care mă gândesc că va circula prin căpuț. De când dansez? Ei bine, primul meu videoclip de pe YouTube nu e chiar primul moment când am dansat. A fost primul videoclip pe care l-am postat că dansam pe stradă. E primul videoclip pus pe YouTube de dans. Însă, de dansat, cred că undeva în 2016, 2017, poate, cam așa. Tot a început cu un concurs la care am cântat
Și la final mai erau câteva secunde din melodie pe care nu mai știam cum să le folosesc. Așa că m-am decis, am văzut eu o chestie pe internet, hai să fac o mică video. Am început să fac un pic de robotică, să fac un pic de popping, un wave și chestii, o nebunie. Oamenii în momentul ăla că nu se așteptau, momentul meu de cântat n-a fost extraordinar, de-aia nu l-am trecut mai departe, dar am reușit să stârnesc un pic interes celor care m-au vizionat. După spectacol, după momentul meu, au venit niște tipe la mine, niște fete mai mari, erau în clasă 2 mai mari, să mă întrebe dacă vreau să fac parte din trupa lor de dans. Ei aveau o trupă a liceului pentru un concurs de dans din oraș respectiv, în Râmnicu Vâlcea s-a realizat. Dacă nu știți mulți dintre voi, se numește Conflictul Liceelor. O să las un link în descriere să vedeți canalul lor, poate să vedeți și videoclipul cu mine, care-s nașpa. Da, totuși vizionați, de ce nu, să vedeți de unde a pornit. După acel moment am început să dansez și eu deja lucram la asta, pe ascuns. Lucram la chestia asta și am vrut să vedem ce este. Și am vrut tot mai mult să demonstrez că totuși am ceva special și că vreau să aduc mai mult decât, nu știu, dansulețele astea de pe internet, luați de la alții. Am început să îmi creez propriul meu stil. Acum, bineînțeles, și în momentul de față e foarte greu să am un stil al meu, care să fie recunoscut ca fiind stilul meu, dar am preluat de la tot mai mulți. Acumulat, ar veni undeva la 4 ani de dans, 3 ani de dans mult mai intens, mai pe bune, care chiar am muncit și am progresat. Tot legat de dans, pentru că de asta canalul ăsta, câțiva idoli pe care cred că poate câțiva din voi v-ați gândit de unde mă inspir eu sau când am început să dansez, mă interesam din mai multe locuri, nu era un singur loc în care da. Bineînțeles că ușor am descoperit personalități, dansatori care mi-au stârnit mai multă credere, nu știu, mi-au plăcut mai mult, mi s-au părut mai tehnici, mi s-au părut mai interesanți, aduceau ceva nou decât stilul ăsta mainstream pe care mulți îl practicau. Prima a fost Non-Stop, Marquis Scott, dacă îl știți, Le Twins, care și în momentul de față sunt o mare inspirație mea, cam și o mare parte din stilul meu e din stilul lor. Paradox, Lilu, Tide Eyes și mulți alții. Bineînțeles, mă uit la multe videoclipuri de dans și încep să creez mici stiluri, încep să preiau de la fiecare câte un pic. Acum, hai să citim întrebările voastre curioase și începem cu Pietarul Robert Mihail. Ce părere ai despre Gianovu Florian? Gianovu Florian, altă întrebare. Ce părere ai despre pietarul Robert Mihail? Voi, cred că ar trebui să vă întâlniți, ar trebui să vă cunoașteți, că ar trebui să vă formați totuși voi doi o părere. Dacă mai puteți să vă întâlniți. Tot pietarul Robert Mihail. Dacă un tren merge cu 60 de km pe oră și pe drum sunt condiții nefavorabile, iar vântul bate din sens opus cu o viteză de 50 de km pe oră, cât timp cât timp să o îi ia să ajungă în autogar? Ok, trecem peste greșeala gramaticală. Hey Google! Mă, cred că 15 zile, că 14 stă în carantină și una atât durează să meargă între românesc, știți voi, nu? Iar el. De ce ești tu mai Mora decât Mora și de ce Mora nu e mai Mora decât tine? Pentru că ești pietarul Robert Mihail și eu sunt o singură persoană. Tot el, când îmi gătești și mie ceva cif. Mă, tocmai ce am niște carne la dezghețat, deci dacă vrei poți să vii. Da, ți-am zis, cu transportul acum, așteaptă. Tot personajul nostru interesant. Cine ar câștiga la un battle dintre Gabriel, adică eu, și Gianovu Florian? Pentru cei care nu știți cine e Gianovu Florian, este un prieten de-al meu, dansator, care dansează de ceva timp și a apărut și la Umor și la România Talent. Las. Bineînțeles, cred că trebuie să așteptăm să treacă toată nebunia asta și după aia să putem participa și noi la un concurs.
pentru că am fost la un concurs de curând în Bulgaria, care când am ajuns acolo s-a anulat din cauza... No, bun, în sfârșit o întrebare faină de la Giannou Florian, prietenul meu, care a fost cel mai mare concurs de dans la care ai participat? N-am participat la foarte multe concursuri, dar dacă să mă gândesc bine, ca și magnitudine, ca și prestanță și popularitatea concursului, de care sigur ați auzit și câțiva din voi, World of Dance 2017 România, calificările, practic. Am fost acolo la categoria 1 contra 1, dar n-am trecut nici de preselecții. Dar a fost interesant, am apucat să văd și eu mai mulți oameni, dansatori, ca să văd jurați, printre care era și Paradox, personajul de care vă ziceam. Da, a fost o experiență interesantă. Am văzut Cluj mai mult, m-am plimbat, da. Am fost praf, dar măcar a fost un început pentru mine, pentru că sfatul meu pentru cei care vor să se apuce de dans sau dansează în continuare, mergeți la tot mai multe concursuri până la urmă, nu contează ce nivel ai tu, trebuie să îți urmărești prin ele, muncește și când ajungi la un concurs, vezi la ce nivel ești, e cel mai bun, cel mai bun. La ce concurs am mai fost? Am fost la România Talent, bineînțeles nu am trecut la televizor, am fost la Îmi place dansul, bineînțeles nu am trecut la televizor, pentru că sunt cam aceleași concursuri. Am fost de la foame la faimă, urma să merg la Movement, e tot așa un concurs de dans din Bulgaria, un concurs din București, Diamond Dance Cup, la care am luat locul 2 din 2, împotriva prietenului meu. Cam atât. Așteptăm viitorul. Diana Santa, ce te motivează să continui să dansezi după un eșec? Cred că eșecul respectiv trebuie să fie practic o motivație pentru tine, pentru că numai prin eșec poți să înveți cum să treci peste ideea că tu încă nu ai reușit sau ceva de genul. Primul lucru care îmi vine în minte e că sunt încă începător. Pentru mine sunt încă începător, nu am trecut prin pâinea dansului, nu am trecut prin această industrie atât de mult încât să înțeleg cum funcționează lucrurile. Dansul pentru mine, poate tu te referi nu neapărat la eșec în dans, te referi la un eșec de fel. Muzica, dansul, meditația mă ajută foarte mult, noapte, muzica, întuneric, gândurile mele, rețeta perfect. Bineînțeles, trebuie să-ți folosești și mintea foarte mult. Un eșec înseamnă un pas în plus spre a realiza ceva și trebuie să fii conștient că numai prin eșec poți să treci mai departe. Acum, un eșec poate fi mai mic, mai mare, poate fi din cauza ta, din cauza altuia, nu contează. Ideea e că trebuie să te analizezi foarte mult situația și să te gândești, ok, am dat o bară, dar pot să fiu mai puternic, hai să învăț din ceea ce am greșit și să înțeleg faptul că mai durează puțin până ajung la acel obiectiv, cea mare realizare pe care tu ți-o dorești. Ciocolata Belgi. Tinfi, ce părere ai despre World War 3? Treilea război mondial. După ce trece viruseala, apare poate chestia asta, pentru că trebuie să facem ceva, nu putem să stăm degeaba în case după atâta timp de carantină, nu putem să stăm să nu facem ceva, nu putem să ne ocupăm mintea de ceva. Poate va fi următoarea pandemie. Nu o să intru în detalii despre toate subiectele astea, dacă nu vreți. Bineînțeles, dacă vreți să ascultați și alte sugestii, alte tipuri de videoclip, dacă considerați că are rost să ascultați părerea mea despre COVID-19 sau despre cel de-al treilea război mondial, bineînțeles să puteți lăsa în comentarii o sugestie sau mai multe și o să vă fac pe plac. Acum nu intrăm în discuție despre toate chestia asta. Bineînțeles, dacă doriți să mă vizionați pe Instagram, mă găsiți cu Aron Gabriel 10 Cif. Acolo mai postez dansuri, mai postez chestii, poze, videoclipuri diverse. O să încerc tot mai des să postez acolo. Așa că urmăriți-mă. Din nou, Diana Santa. Știi că noi suntem mereu aici pentru tine, da? Tot Diana Santa. Fanii mei. Cum se desfășoară o zi obișnuită pentru tine?
Na, înainte de toată nebunia asta, pentru că sunt o persoană foarte ocupată de fel, am și școală, și lucru, și mă ocup și de casă singur, mă trezesc, dacă e nevoie merg la școală, dacă nu mănânc, îmi fac ordine prin casă, verific să fie totul la locul lui, să fie curat, deschid geamurile, mă îmbrac, merg și îmi fac treaba, dacă am chestii de plătit, dacă am chestii de organizat, dacă am, nu știu, să mă întâlnesc cu cineva pentru ceva, mă întorc de la școală, merg după la lucru, mă întorc, mănânc, dansez, am o parte din programul ăsta care dansez, am vreo 10-15 minute, la drumul sau poate chiar mai mult, la drumul la melodii și efectiv încerc să ascult. Încerc să ascult melodii, nu doar să o ascult. Următoarea întrebare, următorul client. Claudiu 50. Câte zile are o noapte? Hey Google, how many days a night has? Mi-a răspuns în maghiară. Răspunde la întrebarea asta e mult prea complexă pentru mine și pentru Google, așa că ai câștigat. O întrebare foarte interesantă aici, văd. Szilard, faci ceva în care crezi sau încerci să crezi în ceea ce faci? Și cred că înseamnă același lucru, cred. Ideea e că odată ce faci ceva, ajungi la un moment dat să crezi în acel lucru pe care îl faci. Și făcându-l tot mai mult, crezi în el. Acum depinde cât de important e acel lucru pentru tine. Dacă faci un lucru care nu are nicio importanță și nu te reprezintă cu nimic, bineînțeles că nu crezi în el, dar îl faci. Voilà. Dar dacă începi să crezi într-un lucru pe care îl faci deja, asta înseamnă că are o semnificație mult mai mare pentru tine, acel lucru pe care deja îl faci. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare așa cum ți-ai dorit. Bogdan Simo, dacă nimic nu se lipește de teflon, cum e lipit teflonul de tigaie? Bă, nu știu cine ți-a zis că teflonul nu lipește, dar ouăle o lipesc. Așa că și tigaia asta lipită de teflon. Mai documentează. Bă, dar mă lași? Pietran Robert Mihail, aștept de 4 săptămâni să pui Q&A. Când o să-mi îndeplinești dorința? As you wish, my lord. No, mai așteaptă și 4 săptămâni să-l și încarc. Și cam asta a fost videoclipul, acesta a fost Q&A-ul. Mă bucur că am avut clienți care să pună întrebări interesante și curioase și nemaipomenit de complicate. Dacă, bineînțeles, mai doriți unul pe viitor, lăsați-mi un comentariu aici sau la o postare pe Instagram. Bineînțeles, mă voi gândi la voi și dacă aveți și alte subiecte, alte chestii pe care vreți să le fac, mai ales în perioada asta în care vom sta foarte mult în casă, bineînțeles, lăsați-mi-le în comentarii sau, efectiv, sunați-mă, că mulți dintre voi aveți numărul meu. Așa că, ne vedem data viitoare, eu am fost Chief și aveți grijă de voi.